Așadar, pentru început vom face o incursiune de informație generală asupra site-ului și cum el va fi administrat. Avem un exemplu, Teleța, satul Teleța, localități medie. Pentru a intra în panoul de administrare, alături de localități medie, punem o bară și mai scriem VP admin, adică panoul de administrare ne permite să-l accesăm prin adresa dată. Apăsăm Enter și așteptăm respectiv să se încarce. La moment se încarcă WordPress și introducem în panou la login denumirea login, a doilea parola pe care dumneavoastră de acum le aveți. Și apăsăm pe login. La moment ni se deschide panoul de administrare care în principiu și ne permite să administrăm tot site-ul de la început până la capăt. Ca să facem o incursiune generală, în partea de sus avem informația ce ține de site-ul nostru, adică o postare, o noutate, 160 de pagini în 6 categorii. Partea din stânga, aici sunt categoriile care ne permit să administrăm site-ul la nivel de content și la nivel de design. Partea de sus, panoul este mai întunecat. El o să apară tot timpul la noi pe site în momentul când chiar și o să deschidem site-ul aparte, o să vedem că ea este, și adică dacă noi suntem loginați, apare panoul care ne permite mai ușor să intrăm în panoul de administrare de pe site-ul nostru. La moment avem Home, adică informația generală dinspre site, la Jetpack, asta este un pachet cu diferite distributive care ne permite mai ușor să dezvoltăm site-ul și să-l promovăm. Pentru fiecare distributiv în parte este ceva informație generală. Dacă credeți că aveți nevoie de dânsul, le dați la configurări sau la activează, le activați și lucrați mai departe cu el. Oricum, noi vom reveni mai târziu în altă lecție la Jetpack. Post, asta nu e altceva decât noutățile care noi le avem pe prima pagină. Ca exemplu, deschiderea site-ului oficial al localității noastre. Ca să ne fie mai ușor să înțelegem ce înseamnă asta, haideți o să deschidem un site care deja are mai multe noutăți ca să vedem cum asta arată. O să încercăm lozova.media. Și dacă ne uităm aici, vedem, sunt mai multe postări, mai multe noutăți în sens. Adică pe prima pagină o să fie toate noutățile, toate postările care în orice moment noi putem să deschidem și să vedem informația generală dinspre noutatea noastră. Asta e ca să înțelegem care este diferența între post și mai departe să ajungem la pages. Practic noi vom lucra mai mult cu post și cu page. Post, încă o dată, aducem aminte, sunt noutățile, pages, astea sunt paginile. Mai departe mergem custom sliders, asta sunt niște slideri care sunt pe ecran, în site-ul nostru, care dacă vrem să le facem mai frumoase. La moment nu ne oprim în detalii. Media, la media toate imaginile care le avem noi la moment pe site, care se încarcă pe site, ele trebuie să fie încărcate la noi într-o mapă pe server și respectiv media, aia să nu e altceva decât mapa pe server unde se află imaginile care noi le salvăm acolo și care pe urmă site-ul le ia și le încarcă în site. Linkurile utile, la pages, ceea ce spuneam noi, aici sunt toate paginile care sunt la noi pe site. Ca exemplu, dacă o să ne uităm, Consiliul Local, buletin informativ, decizii, informații publice, istorie, geografie, instituții, echipă, asta nu e altceva decât pagini. Ca exemplu, cultura, avem aici, putem să găsim aici și o să ne dea cultura. La moment ne dă toate paginile care conține noțiunea de cultură și avem ca și cultura aici, adică cultura care este acolo, la noi în categoria cultură aici, respectiv documentul se află aici. Aici noi putem să introducem textul, din considerentul că toate paginile la moment sunt goale, nu au content informațional, respectiv el este fără un text oricare. Mai departe mergem place, marker, comments, feedback, astea sunt niște distributive care pe urmă o să ne ajute ca să facem site-ul nostru mai interactiv și ca să putem să comunicăm cu persoanele care, mă rog, au careva întrebări, vor să mai lase un comentariu oricare și tot așa mai departe.
La aparență, asta este structura site-ului pe compartimente. Tema, dacă noi de pildă o să vrem să schimbăm cumva designul site-ului, widgets, astea sunt widgeturile, ne referim la toate componentele de ce. Meteo, ca exemplu, este un widget. Meniul din partea asta este un widget. Noutățile care le avem aici sunt un widget. Одноклассники care e pus aici este un widget și tot așa mai departe. Adică noi de aici le administrăm cu componentele site-ului. Ca exemplu, primary widget are left slide bar, se are în vedere partea din stânga, right slide bar, partea din dreapta, second din jos, footer și tot așa mai departe. Noi pe urmă vom reveni și la compartimentul ăsta. Plugin-urile sunt niște componente care ne permit într-un fel să adăugăm ceva la site, ceva mai interesant, să fie mai frumos, mai atractiv sau poate chiar un traducător automat, un calendar și așa mai departe. User. Aici noi avem toate, să spunem că userii, să spunem persoanele care sunt ca administratori sau persoanele care intră pe site pentru a accesa careva informații sau pentru a modera informații. Aici noi o să vedem tot. Aici noi avem câteva tipuri de roluri. Ca administrator, ca editor, ca autor, contributor sau subscriber. Tools aici sunt instrumentele noastre pentru site. La moment nu ne oprim absolut deloc la tema asta pentru că nu este nevoie. Setting e vorba de setările generale a site-ului. Galerie. Galeria este un compartiment aparte care ne permite să vedem diferite fotografii pe categorii. Ca exemplu, dacă o să apăsăm la foto, aici este galeria. Ca să fie arătat frumoasă, noi trebuie să instalăm și să copiem fotografiile în galeria dată. Așa, mergem mai departe. Limba română și rusă sunt aici pentru a ne permite site-ul să fie în limba rusă și în română pentru orice eventualitate, pentru cineva dacă are nevoie de a pune câteva limbi pe site. Cam atât a fost la prezentarea generală a site-ului.